Da, mama. Fruct oprit. În câte litere? 3. Măr, intră? Intră, da, măr, bravo. Da. Nu-ți pui pijamaua să vii lângă mine, puișor? De ce să-mi pun pijamaua, mamă? Poți să ies afară în pijama? Că nu pot. De unde vrei să pleci la ora asta? Păi n-ai zis tu? Ce? Să mă duc să iau 5 kg de cartofi? Asta a fost săptămâna trecută, puiule. Aha, i-am mâncat? I-am mâncat. Atunci mă duc să mai cumpăr 5 kg de cartofi. Năică! Da, mamă. Nu pleci nicăieri, pune-ți pijamaua și vino să facem rebus. Păi, mamă, trebuie să dau o fugă până la întreprindere. Să văd dacă nu cumva am uitat lumina aprinsă. Consumă degeaba becul, m-am dus. E șomer de un an de zile. Nu mai mi-aduce și tu aminte, nenorociți. Să șomați bine. Știi ce trebuie să fac eu acum? Mă duc să dau zăpada în fața blocului. Ne amendează naibii primăria. Năică. Da, mamă. N-am mai nins de o lună. Atunci mă duc să dau asfaltul în fața blocului. Năică. Da, aoleu. Năică. Da. Ce o să fie din nouă? În nouă? Da. Nae Lăzărescu și Vasile Muraru. Nu intră. Uite, aoleu. Ce-ai pățit? Cred că am uitat luminile aprinse la mașină. Mă duc să le opresc. Năică! Da, mamă? Ai vândut mașina cu 2 ani. Și ce? Nu trebuie să controlez dacă nu cumva ard farurile, să ne creadă băiatul ăla niște impostori, niște... De-aia trebuie să mă duc. Năică, nu poți să mă păcălești. Ia-ți pijamaua și vină să facem rebus. Aoleu! Păi rebus, dar n-ai zis tu? Ce? Să duc pendula la reparat? Mă duc, iau pendula și o duc la... Năică? Da, mamă. Pendula, când peste puțin timp vine Revelionul, Năică, stai în coa. Dar de unde știi tu când vine Revelionul dacă pendula e stricată? Vai, ce deștept ești, Năică. Păi, da. Lasă-o încolo, Năică, lasă-o încolo pendula și pune-ți pijamaua. Da, chiar, să-mi pui pijamaua. Încolo pendula se repară. Ia și mai târziu și... Ce? Aoleu, cum era să uit. Ce? Dau o fugă până la poliție. De ce? Azi dimineața am văzut pe unul care a trecut strada pe roșu. Pe roșu. Mă duc să-i fac portretul robot. Da. Păi dacă am să-ți fac eu ție portretul robot, nu o să te mai recunoască nici maică ta, Năică. Pune-ți pijamaua, puiule. Am văzut ce să caut eu la poliție. Lasă-i încolo cu poliția lor. Mă duc la pompieri, mamă. Că a luat foc. Cine a luat foc, Năică? A luat foc coaliția. Ăia să... Dai de mine. Să nu iei tu foc, Năică. Că te fac eu cocktail molotov, Năică, și-ți dau foc. Treci și pune-ți pijama mai repede. Sigur. Îmi pun pijama. Da? Dar mai întâi mă duc pe acoperiș să văd de unde ne plouă în casă. Repar eu tot, mamă. Năică... Noi stăm la parter. Atunci mă duc jos la subsol să văd pe cine am inundat. Am Vai, plecat. Năică. Da, mamă. Dacă vrei să ieșim împreună, da. Mă încalc și eu, mi-au poșețica, mergem la restaurant, dansăm numai noi doi. Da. Vai. Eu cu tine, nu? Da, vrei? Liru. A? Ce zici, Năică? Mergem? Știu eu să... A? Zic, mamă... Zi, Năică! Eu... Dar dacă aș avea 18 ani și aș fi super buricată, așa că ți-ar place, Năică? N-am eu bafta asta, da? Mamă. Da? Pune-ți pijamaua, Năică. Eu te iubesc pe tine, mamă, din tot sufletul meu, credincios, de sos, cred, fidel. Da. Și uite, chiar acum mă duc la bijuteria să-ți cumpăr un inel cu piatră. Năică! Da, mamă. E închis la bijuteria. Nimic, o deschid eu. Da? O deschid cu o cheie falsă și gata. Și pe tine o să te închidă poliția, Năică. O să ajungi la închisoare, criminalule. Aolă. Pune-ți pijamaua, Năică. Îmi pun pijamaua. Auzi, mamă? Da? Ții minte, acum 10 ani, când ne-a prins tactul în boxă, când făceam dragoste. Da, Năică. Și m-a amenințat că dacă nu te iau cu cununie,
mă dă pe mâna poliției să-mi fum pușcăria. Da, năică. Acum ieșeam...